îți fură tot ce ai mai scump. Trăiește cu mintea trează. Consumul de băuturi alcoolice în locuri publice, parcuri, stadioane și terenuri sportive, săli de spectacole, mijloace de transport în comun, gări sau alte spații publice se sancționează cu amendă de la 100 la 500 de lei, precizează poliția, care desfășoară un program de conștientizare în privința consumului de alcool în rândul adolescenților. Săvârșirea de infracțiuni în stare de intoxicație voluntară cu alcool sau cu alte substanțe psihoactive când a fost provocat în vederea comiterii infracțiunii constituie circumstanța agravantă. Conducerea pe drumurile publice a unui autovehicul de către o persoană care nu posedă permis de conducere sau care are o imbibație alcoolică de peste 0,80 grame per litru alcool pur în sânge se pedepsește cu închisoare de la 1 la 5 ani sau cu amendă. Astfel, Poliția Brașov reamintește că legătura dintre alcool și violență are consecințe destul de grave pentru adolescenți și că un individ care a consumat alcool poate deveni impulsiv și se poate implica ușor în altercații. E adevărat, sunt din ce în ce mai mulți tineri care vin în cabinetul de psihoterapie cu dependențe. E bine că vin în cabinet, e foarte rău însă că fenomenul, din păcate, escaladează. De când e lumea și pământul, de fapt, alcoolul a reprezentat drogul cel mai facil, cel mai la îndemână, cel mai ieftin și cel mai ușor de procurat. Alcoolul cumva e legat prin tradiția noastră populară și nu numai a poporului român, de o stare de bine, de bucurie, de petrecere. Cumva aduce acel strop de putere, de pasiune, de culoare vieții într-o existență anostă și în care nu ești foarte sigur. Problema este însă atunci când alcoolul ajunge să fie dușmanul nostru, pentru că mintea ne minte și de la a bea alcool ajungem la a ne bea mințile. Iar la tineri acest pas este foarte ușor de făcut pe fondul nesiguranței lor, pe fondul singurătăților, a faptului că nu au dialog cu părinții care sunt din ce în ce mai prinși în activități profesionale foarte competitive și atunci ei caută refugiul într-un anturaj deseori nefast. De foarte multe ori ajung să consume alcool pentru a fi teribili, pentru a fi populari, pentru a fi acceptați și validați de un grup în care dacă nu consumi, nu ești cool, nu ții pasul cu timpul, cu cerințele, ești papagal, cum spuneam noi în alte generații și atunci pentru a confirma ajungi la acest lucru. În momentul în care pășesc pragul cabinetului, e bine. Sunt pe drumul cel bun pentru că și-au acceptat deja problema, iar primul pas în vindecare e acceptarea. Alcoolul îți fură tot ce ai mai scump. Trăiește cu mintea trează.